Starețul Iosif nu a cedat nici măcar o singură dată la țățările patimii mâniei, ci cu o sândire de sine și cu rugăciune le înnăbușea pe toate înăuntrul său. Și astfel, cu ajutorul lui Dumnezeu, a ajuns la desăvârșita omorâre a acestei patimi. Odată, starețul Iosif, istovit fiind de foame, a spus: Arsenie, hai să mergem la mănăstirea Cutlumușu, unde se prăznuiește astăzi hramul, ca să mâncăm puțin pește și să ne întărim. Renumita mănăstire se afla în centrul Sfântului Munte, lângă Caries, și are hramul la 6 august de praznicul schimbării la față. Cei doi asceți s-au desfătat de privegherea praznicală, care în Sfântul Munte durează de obicei între 10 și 12 ore. Apoi s-a pregătit să meargă și în trapeză, ca să mănânce împreună cu părinții. Înainte de masa de obște din ziua hramului se trag clopotele și are loc o procesiune măreață care începe din biserică. În frunte merge episcopul împreună cu egumenul mănăstirii. Urmați apoi de părinți și de închinători. Dar starețul și părintele Arsenie aveau rasele zdrențuite și cârpite, iar ei erau murdari și desculți. Din această pricină au venit ultimii. Îndată ce au văzut la ușa trapezei, niște părinți le-au spus: voi, afară, afară! Și i-au dat afară. Apoi au închis ușile. Se pare că îmbrăcămintea lor ascetică nu se potrivea cu strălucirea praznicului. Firește că o astfel de faptă te ațăța spre mânie. Părintele Arsenie s-a umplut de mânie. Auzi, să ne dea afară călugării. Liniștește-te, i-a spus starețul. Fii cu luare aminte, căci altfel toată răsplata pe care am câștigat-o în seara aceasta la priveghere o vom pierde. Vei vedea că și pește vom mânca, nici nu ne vom mânia și nici răsplata nu o vom pierde. Starețul avea o noblețe deosebită. L-a luat pe părintele Arsenie și au mers în spatele bucătăriei. Binecuvântați, părinți, puteți să ne dați și nouă puțină mâncare? Da, părinților, veniți, și le-au dat mâncare din belșug. Arsenie, ai văzut, am și mâncat și ne-au dat să luăm și la noi și nici nu am păcătuit, mâniindu-ne pe părinți. La început, părintele Arsenie era furat cu ușurință de mânie, dar starețul era neclintit ca o stâncă în ceea ce privește răbdarea și blândețea. Însă și nevoitorul Arsenie a reușit în scurt timp să se asemene întru totul starețului său. Și aceasta este lucru minunat la părintele, că orice virtute vedea la starețul său, se silea să o dobândească și el. Pe când noi, noua generație, deși citim nenumărate cărți patristice, nu vrem să punem început bun. Puțini sunt aceia care o fac. Starețul Iosif a înțeles foarte bine vrednicia tăcerii. Tăcerea, spunea el mai târziu ucenicilor săi, este cea mai mare și cea mai rodnică virtute. Pentru aceasta și părinții purtători de Dumnezeu au numit-o nepăcătuire. Primul ei rod este moartea grăirii în deșert. Apoi urmează întristarea cea după Dumnezeu, după care vin gândurile cele smerite și luminoase, din care se naște sfânta curgere a lacrimilor celor izvorătoare de viață. Odată starețul Iosif a avut oarecare treabă la Marea Lavră, deoarece schitul Sfântului Vasilie depinde de acesta din punct de vedere administrativ. Când a ajuns la mănăstire, în curtea acesteia erau adunați câțiva părinți și vorbeau. De îndată ce părinții l-au văzut pe stareț, auziseră de faima sa de ascet, au vrut să-l încerce. Și aceasta pentru că părinții atoniți ca moștenitori ai experienței ascetice cunosc bine că cei înșelați sau falsi asceți sunt întotdeauna mândri, iubitori de voie proprie și răspund împotrivă. Ia vină cu acela, au strigat ei. Binecuvântați, a răspuns starețul. Stai aici în mijloc, să fie binecuvântat. Acum ia-o pe aici și pleacă, să fie binecuvântat.
După ce l-au încercat astfel, părinții spuneau cu uimire: acesta este un adevărat călugăr. Dimpotrivă, grăirea în deșert izgonește toate cele bune. De aceea și starețul Iosif toată viața a cultivat cu sârdie această maică virtuților. Atunci când starețul voia să meargă undeva cu părintele Arsenie, păstrau între ei o distanță de 15-20 de metri și rosteau rugăciunea: Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă! Nu mergeau împreună pentru a nu fi biruiți de diavolul grăirii în deșert, că știau că de la aceasta începe apoi judecarea aproapelui și toate celelalte rele, căci ispititorul caută prilejul să-l arunce pe om în păcat. Dacă se întâlneau cu cineva pe drum, spuneau binecuvântați, înclinându-se puțin, iar apoi își continuau rugăciunea. Celălalt ce mai putea spune? Nimic. Părintele Arsenie, simplu cum era la început, nu era atât de atent. Astfel, atunci când un monah trecea pe lângă dânsul, îl întreba: ce faci, frate? Și apoi începeau discuția: ce mai face cu tare, celălalt cum se mai simte, cu tare face rucodelie, adică părintele Arsenie începea grăirea în deșert. Starețul, care auzea discuția, se oprea în drum și l-aștepta cu răbdare. Când părintele Arsenie îl vedea pe stareț gânditor, își venea într-o sine și își zicea: vai, ce-am făcut? Iar când străinul pleca, starețul îi spunea: cum stă treaba, părinte Arsenie, l-ai spovedit? E bun de preot? Iarăși am grăit în deșert, iertați. Deși era mai mare ca vârstă, recunoștea atunci când greșea și el însuși mărturisea: dacă nu m-ar fi mustrat cu asprime, m-aș fi pierdut. Uneori îl apuca noaptea pe drum și nu reușeau să se întoarcă la coliba lor. Atunci părintele Arsenie spunea: nu mergem la vreo chilie să înnoptăm? Nu, părinte Arsenie, răspundea starețul, nu mergem, căci de vom merge vom pierde rugăciunea, vom grăi în deșert, vom auzi și lucruri care nu sunt folositoare. Se poate să cădem și în judecare, ascultând ce ne vor spune, când despre unul, când despre altul. Mai bine stăm afară în frig și să facem privegherea și metanile noastre decât să judecăm. Oricum ceva duhovnicesc nu vom auzi. Ce râvnă pentru nevoință! Preferau să stea afară în frig și în ploaie decât să ceară găzduire la vreo chilie, ca nu cumva să vorbească în deșert. Adeseori când voiau să meargă la Carieș sau în altă parte, își puneau canon să nu mănânce nici să bea, nici să vorbească, până când se vor întoarce la coliba lor. Părintele Arsenie mărturisea că a mers la Carieș, ne-a făcut treburile și ne-am întors, dar nici nu am flămânzit, nici nu am însetat, nici nu am obosit, nici nu am vorbit în deșert. Aceasta este puterea credinței și a tăcerii. Pentru a evita grăirea în deșert, starețul Iosif călătorea rar cu corabia folosită în acea vreme în Atos și atunci doar dacă era neapărat nevoie. Iar atunci când călătorea ca să meargă, de pildă, de la schitul Sfintei Ana la Dafni, își pleca capul și rostea neîncetat: Doamne, Iisuse Hristoase, miluiește-mă! Doamne, Iisuse Hristoase, miluiește-mă! Odată s-a apropiat de el un părinte și l-a întrebat: ce faceți, părinte Iosif? Părintele Arsenie cum o mai duce? Bine, bine, binecuvântați! Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă! Și tăia vorbăria într-un chip politicos. O astfel de acrivie avea starețul Iosif. Astfel se nevoia și această rânduială predată și ucenicilor săi. Pentru aceasta s-au și sfințit și au aflat harul lui Dumnezeu, fiindcă s-au ostenit și s-au nevoit, dovedindu-și statornicia lor bună intenție.